Vă sărut, vă salut, bă, am zis. N-au zis bine? Aveți probleme cu auzul? În timpul serii de Revelion mi-am venit o idee foarte minunată de videoclip, pentru că eu, între trecerea dintre ani, am făcut asta. Ai, ai, ai. Repet, zi un mesaj pentru 2023. M-am băgat în acea piscină care era acoperită inițial până să o descopăr eu și după ceva timp după scufundarea mea s-a primit un telefon de la proprietară că a văzut pe camera de supraveghere un nebun care s-a băgat în piscină. Eu n-am văzut pe nimeni. Și mai apoi să aflăm că piscina era cu ceva substanțe pregătite pentru iarnă, au plătit o firmă să o închidă, să nu știu ce. Eu m-am speriat că în ce substanțe am intrat. Că oricum, după ce am ieșit din piscină, simțeam, bă, mă ard puțin ochii, simt prea mult clor, nu e ok. Dar ideea care mi-a venit de videoclip după această experiență palpitantă, hai să vedem împreună ce peripeții mai pot surprinde niște camere de luat vederi de securitate de astea, pentru că cu siguranță mai există o grămadă. Și asta facem astăzi, ne uităm la lucruri surprinse de camerele de securitate. By the way, am început o serie pe Instagram de dușuri cu apă rece zilnic, 30 de zile. Fac duș cu apă rece. De-aia m-am și băgat în piscină căci apă rece, era rece. Dacă doriți pe Instagram bogdan.techeș, mergeți acolo, dați o inimioară, un like, am zis același lucru, un emoji cu gheață, ceva. Și haida să ne uităm la trăzneli surprinse de camere. Majoritatea o să fie fără sunet, că n-ați de pe camere e securitate, care n-au neapărat sunet, așa că am să povestesc eu ce se întâmplă. O să fie aiurea, dar decât să vă las așa pe... Mai bine povestesc. Avem aici o fetiță alături de tatăl slash fratele său mai mare cu 20 de ani. Să vedem ce s-o întâmpla. Merge fetița spre drum. Mă pricep rău. Merge, uite, face o boacă, n-aruncă cu un balon. Jbang. Și ce să vezi? Bă, două cuvinte, fetițo. Karma. Karma, puștoaico. Asta se întâmplă când vrei să faci ceva rău. Că au fost intențiile ei, au fost... Mă duc și arunc cu acesta, după aia fug repede să nu mă vadă. Ai văzut ce s-a întâmplat? Dacă mergea să planteze o floare sau să fac o faptă bună, după aia venea așa? Veselă. Uite, am făcut. Dar nu, au făcut fapta rea. Știți ce i-a zis mașina fetiței? Stop! V-ați prins că o dat cu fața de stop. De stop mașinii. Mulțumesc. Bravo, Bogdan. Bravo. Și iară reacția lui taică-s-o sau na, frate-s-o. Pare că nu-i la prima abatere. Pare că fetița asta zilnic dă cu fața de un stop. Hai mă, Denisa, iară mă. N-are nicio treabă. El continuă acolo să-și strângă pufuleții. Copil plimbă cățel care poartă o rochie foarte ciudată. Cățelul, nu copilul. Cățel o ia la fugă. Copilul, uiui. Vai, pe cât mi-aș dori să râd. Am căzut mult când eram mic. Știu durerea. Mamă, săracul copil, din secunda aia își urăște câinele. Acel câine e mort pentru el. Nu-l mai vrea, nu mai poate să dea ochii cu el. Îl urăște. Deja visează la un nou cățel. Ia că se întoarce. L-o prins cu cum era la întoarcere să pună piciorul pe lesă și să plece câinele iară cu el să pice pe spate. Și dacă tot îl tăvălește, să-l tăvălească pe toate părțile și pe față și pe spate, pe de lateral. Oh, doamne, cățelul. Ia, merge omul spre mașină. Nu știu de ce pare că omul din videoclip e cel care face react la omul din videoclip. Cred că e dat el, mă. Râsul pare al acelui om. Omul ăla care a mușcat puțin din oglinda opelului, el face react. A, chiar, mă. Mi-a arătat chiar un prieten luna trecută un videoclip în care o surprins pe cineva cu o cameră de asta când o mușca din perete. Foarte amuzant. Nu știu dacă mă lasă să-l pun. O să-l întreb și dacă mă lasă, vi-l las pe ecran acum. E amuzant. Ia. Iese un domn ospătar pe ușă. Se pregătește să-și ducă marfa. Oh, nu, o simt. Nu, te rog, nu, una. God damn it. Bă, și în mintea omului săracu, când merge la bowling, niciodată nu le dărâmă pe toate. Ați râs? Și îmi place iară că în momentul de maximă intensitate, când pică tăche, fața omului. Ia, aici s-au mai întâmplat două lucruri, nu cred că le-ați sesizat voi. 1. Voi ați văzut ce trig nebun a făcut acolo când o trânchit, nu știu cum se numește, tavă. A, greu cuvânt, tavă. A luat tava și o trânchit acolo și a făcut cineva un triplu șurub, foarte fain. Brup, foarte frumos și colegul. Îmi place de colegul care iasă și cred că pe buzele lui putem citi. Bă, ești prost. Asta eu zis, dacă era sunet pe această cameră se auzea, bă, ești prost. Yep.
Am uitat să mai zic ce se întâmplă. Oamenii ăștia s-au speriat de o scară, mă. Prima oară când au văzut conceptul de scară pliabilă. O deschis, o s-au speriat, ce dragut. N-aș putea să înțeleg ce s-a întâmplat, ce au văzut. Îmi place cum a luat-o și cățelul la fugă. Nu știu, ceva invizibil, habar n-am, nu? Nu știu de ce s-au speriat. Nu o să aflăm niciodată, bănuiesc. Ce se întâmplă? Și-a uitat ăsta mic cu jucăria, mă. Mă, și-a uitat cățelul jucăria când s-a speriat, mă. Mă, o vin să-și iei jucăria, mă. Dragul de el. Cine nu iubește animăluțele? Pentru o secundă, omul meu a fost una cu ușa. Dacă pui pauză în momentul potrivit, pare că așa e modelul ușii. E model cu tăcuiel acolo. N-am să întreb cum e posibil să nu vezi ușa, pentru că poate la un moment dat, poate, am dat și eu. Poate, dar aiurea, da, aiurea, că eu știu că sticla e scumpă. Bine, și reconstrucția la nas, cred că ar fi destul de scumpuță. Amice, tipule, ce faci? De-aia mă întârzie, mă, mie mâncarea la Glovo, căci curierul stă și notă cu pești coi. Mă, cum nu vezi, mă, și de ce merg drept înspre o mică piscină? Asta n-are cum să nu fie staged. Ba nu, mă, că direcția lui e mers, era un pic mai în stângă, nu știu ce s-a întâmplat, a bătut vântul. Ia că el bine merea, dar nu știu, l-a tras un pic dreapta. Op. Adio, ciorbă de burtă. Ia că tot livrează comanda. Deci dacă nu-i dă tips, fato, dacă nu-i dai tips, uite ce-o transpira să aducă mâncarea. Cățăi. Vai, să nu pățească cățăi ceva. Omule, te rog, sacrifică-te tu, dar nu cățăi. O, nu-i cățălul. Păi cățălul, nu, cățălul, nu. Cățălul. Doamne, cățăl, dar de ce a încercat el, mă? Că asta, eu fost prea ambițios, hodogul. Acest hodog a încercat să sară două trepte deodată, mă. Ia. Piu! Și-a luat el avânt. Ai patru picioare care în total fac 4 cm tăche, mă. Mă, hodogule, mă, de ce, mă? Zici că a fost în desene animate, lipsește sunetul ăla de... Da, clasica căzătură pe gheață, e periculos, aveți grijă, da? Voi să nu faceți așa. Grijă, e numărul 1, por bagajul. Sau cred că încerca cumva să pară că n-o căzut, știi? Act cool, am picat, o, stai un pic, por bagajul. Hopa, vine un zombie. Zombiul înaintează. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Eu n-o soi. Piscina aia pare că a fost pusă acolo strategic, mă. Știau oamenii că au în familie un unchiu Vasile care are probleme cu echilibrul. Are probleme cu echilibrul și așa de siguranță în caz că... Ce se întâmplă aici? Ai o mâță, mă. Doamne, iartă-mă. Este o pisică. Este o pisică care pică. No. Pisici, la ce să te aștepți de la o pisică, să fim serioși acum? Ați auzit bine, da, poate nu-mi plac pisicile, poate. N-am zis că nu-mi plac, am spus poate e interpretabil. Nu-s fan, ok? Cățăi-s drăguți. Nu zic nu la pisici, dar zic da la cățăi. Cățăi nu ar cădea niciodată de pe prostia aia. Nici măcar nu le trebuie prostie de aia. Dă-le o bucată de scară. Doamne, iartă-mă. Acel... Nimă că iară, mă. Acel indicator urmărește cățelul. Cineva să salveze cățelul, Doamne ferește, e urmărit de un meniu zilei. Și nu că aș vrea să fiu rău, cățele, dar vezi că limita e 20. Lasă-mă ușor. Ioa, pisici, na. La ce să te aștepți de la o pisică? Evident glumesc, mă, nu vă mai tătă asta, nu vă mai puneți pisicile pe mine. E ok, putem recunoaște cu toți căci sunt puțin aiurite, ca să nu spun proaste. No. Ia! Veselie, voie, bună, bucurie. De ce cânta la o roată? Voi vedeți că cântă la o roată, mă, stai un pic. Omul meu cântă la o roată. Ni, o roată de mașină. Bun. Doamna pare că a venit de afară și era noroi. Așa a vrut. Ăsta era planul lui de la bun început. Ia ce-i de la rot acum din butoi. Foarte frumos. Îmi plac oamenii în vârstă care se distrează. Nu care te judecă și te înjură. Și mai știu eu ce fac alți oameni în vârstă pe care nu-i placi. Ăștia-s drăguți. O zi normală la pescuit. A tras peșcioicul. Vin să te ajut.
Ia ține tu un pic. Bă! Iu! Bă, dar ce-o prins oamenii ăștia, o barcă? Ce naiba poți să prind să te tragă în halul ăsta, nu? Deci dacă nu o prins o barcă, un iaht, ceva, nu-mi explic. Luați unghița, lăsați-mă pe mine. Ce arată degetul ăsta? La el uitați-vă, la el, ăsta din apă. Nu știu dacă ați observat, e un om în apă. A, și-o scăpat. O scăpat peșcioicu. Și-o mai trist, s-o chinuit atâta. Aiurea. No, unde trebuie să mă uit? Mașina care parchează, doamna cu cățelul. La această Toyota. La mașina din depărtare, unde mă uit? Ce-mi văd ochii în secunda asta? Cred că totuși ar trebui să ne uităm la doamna cu cățelul. Sau la cea păsărică, cine știe. Doamna cu cățelul și-a legat cățelul. Mere să-și cumpere pâine. Cățelul s-a pus jos. La ce trebuie să mă uit? Cățelul! A plecat cățelul! Nimă cum să duce, mă! Măcar nu-l pierde din priviri. Ce rost are să plătești reclamă de aia pe avion, la mare, de faci reclamă la sămânță sau ceva? Ia un cățel, iei un cățel și uite ce-ți plimbă reclama. Legenda spune că n-am mai prins niciodată cățelul ăla. Încă umblă liber, face reclamă la acel suc. Ia, nu cădea, băiete, vai! A căzut băiatul. Nu pot să râd. Chiar nu pot să râd din două motive foarte bune. Trebuie să mă uit la baie unul. Da, mă, nu prea pot să râd eu la de-astea, că cunosc durerea căzăturii. Am căzut mult când eram mic, cum a pupat asfaltul. Uah! Dialog distractiv. Mi-s sărac, eu picat și un dinte cu legii pe jos. Ok, în regulă. Asta a fost videoclipul, nu uita de like, share, subscribe, clopoțel și vă las cu sârba numai bine. Follow pe Instagram. Pa! Hai cu sârba, hai!